Centrare din prima. Minge respinsă de Myers. Corner văzut fort. Balonul respins cumva de defensiva sibiană. Vicianu accelerează. Vicianu pentru Neguț. Dar e pe cont propriu aici. Nu poate face nimic. Intervenție energică din spate a lui. Acea pasă lui Grozav și urmează contraatacul Craiovei. Bauza încetui Sechițu. Până la mici este Myers. De probleme în duelul său cu Bausa. Dimitriu. Slabă. Recuperează Dimitriu. Prese un duel cu Musi. Au căpătat curaj și încredere cei de la șef. În fața arată bine pe construcție. Petrov Plăi. Balon pierdut de sub control. Pentru secundariu. Putește chiar să dea o pasă. Din spate acolo pe Italia. Dar și fără balon. Am crezut că prinde mingea Dimitriu decât Jair. Jair sprintează pe ultima parte. Și Petrolul, repet, cred că îi convine Petrolului să se joace într-un tempo mai lent. La a doua avea Dina. Dată și Peluza. Deci o minge pentru Musi de la Japonelul rămâne jos, să vedem pentru cât timp. Pentru Stiliano, Myers și acum capitanul Ploieștenilor cu diagonală foarte bună. Trebuie să schimbă spre Musi. Dacă o pusă. Da, am avut senzația că nici măcar n-a ridicat privirea lui Roșon, ce este de greu de crezut, că de cel care Grozav Pentru a rămâne în posesie. Myers. Dimitriu. Da. Doreau proiectenii și se contraatacă dorul la PGSV, urmează pentru Micurescu, Myers să stăpânește situația. Sare foarte mult mingea după contactul cu gazonul. Am făcut terenul cum îl coordonează practic de acolo. Ei bine, lucrul ăsta nu prea l-a făcut Iasmin Pârtici până acum. Să zicem că poate mai are și el nevoie de acție, astfel că vedem o perioadă cea mai bună a venilor al posesiei. Myers scapă, două dribluri, Myers, atenție, Myers, pasă de gol, pasează pentru Musi, intervenția lui Popescu, salvează pe un câțiva metri. Sunt gândit acolo Dumitru și Myers. Ar să rezolvă până la urmă, câteva emoții, scoate Myers. Dacă îi se pe piciorul greșit,